poate unul să meargă pe drum că mă strigați pe mine. Eu nu văd lumea să mă, dar voi mă... Cine te-a strigat? Dacă odată mi-am iau cu numele de Nikita... Păi dar cum te cheamă? Așa mă cheamă, dar nu vreau să mă repetați voi numele, că eu nu vă cunosc pe voi. Dar te întreb și eu ceva, nu-ți place numele ăsta? Nu, serios, deci nu te ia la mișto. E numele meu și nu vă luați voi de numele meu. Păi numele vostru de familie, e clar? Mă numesc? Păi numele de familie... Să un pic sondez. Chiar apoi mă duc și îl spun pe fratele să vină aici. E numele tău de familie? Da, e de la tata al meu. Păi și nu-ți place? Îmi place, dar să mai râdeți voi de numele Păi meu. dar cine râde de numele tău? Eu nu vă cunosc, eu vă duc la circă și atât. Aici e circă, mă? Aici e circă? La circă aici vin eu. Uite băi, acum văd. Da, bă. Și e bună doctora asta de aici? Nu vă interesează pe voi dacă e bună sau nu. E nebună. Și chestii ginecologice. Auzi, știi ceva? Tu și te mai consulte bine la cap. Nu sunt cu maică mea și de-aia. Dar asta că îi spun eu de seara lui maică mea să se ia mâine de voi. Maică mea. Dar ți-am Îi zis. zic mâine, îi zic în seara asta lui mama. Nu, să nu faci așa ceva. Îi zic, Te rugăm. sunt și pe frate. Hai, te rugăm, nu. Mă duc acum și... Nu! Nu, spune că e pro și e, lasă-l. Îmi doare mâna. Eu odată nu vă iert. Dacă odată a treia oară mi-am iau numele... Păi când a fost prima? Pe la poștă cine pizda măsii m-a strigat pe mine? Ăla devine, ăla. Băiatul Ăla. Ăla mereu la poștă. Dacă odată mi-am iau numele... Care nume? Petrean, Care nume? Să zicem vreau păr. să te place de tine. Ce nume? Stai așa, stai. Nu mă Ce interesează de la? pe mine dacă îi place... Hercule? Ai prieten? Hercule, varcă. Nu, are 23 de ani. Da, și eu am 30. Minți. N-ai, că Minți, că arăți, ți-am văzut buletinul. arăți a 16 ani. Duceți-vă înainte de aici. Pârți. Lasă-mă cu închid eu, stai acolo concentrat. Dai mă că să... Gata. Între două dobitați. Nu mai faceți, bă, potoliți. Dacă- Dai drumul Aia de aici. strigă mereu. Dacă... Uite ce râde! Uite-te să mor, uite-l! L-ai văzut? Uite-te! Ia uite. Stric pe tata, să coboare tata la voi. Păi ce-ai zis, că îi place lui băiatul ăsta de tine? Chiar așa trebuie să știe taică tu că îi place lui de tine? Eu nu-l cunosc. Faceți cunoștință. Nu vreau să-l cunosc, da? E dragoste la a doua vedere. Sunt Hercule eu. Ahile. Ahile sunt. Nu e. Voi, mă duc acum, îl stric pe tata să coboare la voi. De ce? Da, aia, să dea de voi. Cine? Nu mai vă luați de om. Păi nu ne luăm de Începem, unde, cine? nu? Ce? Începem. Ah, când a dat eu colțul, cine mă... A dat colțul. Ai dat colțul? Hai, duceți-vă înainte. Așa tânără? Să știi că te-am văzut cu maică-ta și o cunosc pe maică-ta. Pe mama? Pe mama lui fata aia care vine într-una. Păi eu sunt de la țară. Stai că nu mai mișcă mâna. A venit cu rata de dimineață. Ia Nu mă te-ai mai ții mă. pe mine, că te-am văzut pe la proiectorie cu maică-ta. Că făceai de cumpărături și merg. Făcea de cumpărături. Hai, du-te de aici. Să știi că Ce? maică mea vrea să se ia de mult de maică-ta. Ia te zic. Să se ia, Să se ia, să știi și de bine vrea să se ia. să se ia. Să-l mai folos de curul meu. De ce? Da, aia. Ce Eu nu simți fac ești? De ce? Da, aia. Gata, scuză-mă. Nici o scuză, dar la mine n-avea nicio scuză. Vrei să mă Eu pun nu în vă iert. genunchi? În genunchi. Nu vă iert. Păi Ai mă pun în totofel? genunchi. Are totofel, bă. Du-te, mă, de aici și plimbă ursul. Hai să fim Plimbă ursul. Auzi, mă, plimbă ursul. Și acum eu mă duc acum și îl sun pe fratele să vină. Zi, mă, ce mă. Zi tu. Pâr, pâr. Păi nu, că dacă zic eu... Pâr, pâr, pâr. Băiatul ăsta strigă. Bă, dacă eu încep, tu zici din alea, că uite că râde de Nu tine. să fac Zi mă, tu să mă să rămâni mor de să mine. zic. Stea de voi. Cine? Frate, De ce? da aia. Cine? Ca să nu mai vorbesc Ce? de curul meu. De curul tău? Da, de curul meu. Hai, Ia. frumos, n-ala de el. Auzi, știi ceva? Să-ți mai ții gura. Unde? Închisă. De Cine? ce? Da, aia. Ei Îmi și? pun fermoasă la Și fel. tu. Și ce? Amândoi să Zici și tu să mă, tu să nu mai zică nume de noi. Iartă-mă, te rog frumos. Iartă-mă, iartă-mă. Te chem la emisiunea, iartă-mă. Îmi accept? Provocat.
Cred că pică Și din băiatul ăsta te cheamă la din dragoste. Și nu mă interesează. Păi dar e îndrăgostit de tine. Deci chiar îi place de tine, e îndrăgostit de tine. Zi-mă, știu că ești îndrăgostit de tine. Să nu mai vă luați pe mine, Ismail. că trec pe aici seara. Ziua avem voi, nu? Nu, De ce? eu nu vă cunosc, Păi facem cunoștință. nu vreau. Pe mine o cheamă Țaca, țaca. Ionica. Și nu mă interesează. Zi, pârpâr. Ionica păr. Ionica Vasilica. Ceva mică. Tu te pe la biserică, Zi și pârpâr. Unde e aia? Și pârpâr. Să ce? Cine? Cea? Mușcă tu și zi cum e. Tu s-o muști. Să las omul, faci. Ce zici de mușcat? Că noi n-am zis nimic de mușcat. Să muște, mă, n-aveți. Nu Să sunt muște pe- sunt țânțari. Să muști. E de-alea. Eu îi spun în seara asta lui mama. Nu! Să nu faci chestia asta. Nu! Să zicem toți în cor, iartă-mă. Toți în cor, iartă-mă. 1, 2, 3. Ce să facem? Iartă-ne! Nu vă iert. Mă pune în genunchi? Mă pune în genunchi? Nu, Dă-mi fusta asta. tu te duci și plimbă Păi nu găsi. Ce ceva? Pă bune, serios. Tu de ce râzi? Vrei să-l strice pobil. Tu de ce râzi? Oh. de chichi. De Kiki? Nu de Ricky? Sau de Mickey? Mickey era câinele lui Alin?